Mai vrem să începem pentru că, oricum, timpul este puțin limitat. Și vrem să cântăm o cântare, nu este afișată, dar refrenul spune ce mare ești tu. Și cred că asta spune totul. Așa. Să cântăm cu toată bucuria această cântare, Splendoarea de Împărat și să implorăm prezența lui Dumnezeu peste noi în această dimineață. Splendoare de împărat, cu seară împărat, pământul va da, pământul va da.
tot ce este în mine să binecuvinteze numele Tău cel Sfânt. Spunea Psalmul 103, primele două versete. Domnul să le binecuvinteze, binecuvintează suflete pe Domnul și nu uita nici una din binefacerile Lui. Astăzi suntem aici prin Harul lui Dumnezeu. Avem această aniversare și mulțumim lui Dumnezeu căci până aici a fost de partea noastră și nu putem decât să binecuvântăm numele Domnului. Amin. Prin Harul lui Dumnezeu putem astăzi să spunem binecuvântat să fie Domnul care a făcut cerurile și pământul. Vrem să ne aducem închinarea înaintea Domnului și îl provoc pe toți la rugăciune. La rugăciune de mulțumire și de laudă la adresa lui Dumnezeu, căci dacă astăzi suntem aici, este mâna lui Dumnezeu care ne-a ținut în viață, slăvit să fie numele Lui. Este Harul lui Dumnezeu care s-a arătat față de noi. Și nu putem decât să-L binecuvântăm pe Dumnezeu și să lăudăm numele Lui, căci El este Dumnezeu, Tatăl Cerului și al Pământului, Dumnezeu nostru. Haideți cu toți împreună să-i mulțumim că suntem în această dimineață într-un loc în care vrem să simțim cu toții prezența lui Dumnezeu. Fie că vrem, fie că nu vrem. Dumnezeu este acolo unde este chemat numele Lui. Și noi chemăm numele Domnului. Și în numele Domnului Iisus Hristos noi ne închinăm înaintea Tatălui prin Duhul Sfânt în această dimineață. Domnul să ne cerceteze pe toți. Amin. Cu toții ne vom ruga Domnului și ne închinăm Lui. Ne-am salutat și vreau ca să reținem faptul că nu suntem la înmormântare. Suntem la cina Domnului, ne aducem aminte de jertfa lui Iisus Hristos, de ce a suferit El pentru noi, dar ne și bucurăm, chiar dacă pe față ne curg lacrimi. Știți de ce? Pentru că nu avem un Domn, un Iisus Hristos care este mort, El a suferit, a murit, dar a înviat, slăvit să fie numele Lui, și avem un Domn care este viu în vecii vecilor. Și în prezența Lui astăzi noi vrem să ne bucurăm. Este o zi de sărbătoare pentru biserica din Castelfranco și zic ca Domnul să ne dea binecuvântarea. Este o zi de sărbătoare pentru biserica cunoscută între bisericile din Italia ca biserica din Vicența. Domnul să ne dea harul să ne bucurăm astăzi. Avem invitați și mă bucur de prezența familiei Onofrei, care astăzi va lăuda pe Domnul pentru bucuria Domnului și bucuria bisericii. Avem frați invitați din conducerea filialei de nord a Bisericii Penticostale și zic ca Domnul să-i binecuvinteze. Fratele Marius este prezent aici ca președinte. Domnul să-l binecuvinteze. Așteptăm pe fratele Gigi ca vicepreședinte al cultului. Domnul să-i binecuvinteze. Avem pe fratele Emil care face parte, păstorul Biserica din Verona care face parte din Comitetul Bisericilor din nordul Italiei. Domnul să binecuvinteze. Avem pe fratele Luciano, cu care Domnul să binecuvinteze. Avem de multe ori părtășie. Pe fratele Nicu Vaida, avem alăturea de noi de la Pagrova. Domnul să binecuvinteze. Avem frații și surorile prezenți aici, dar cel mai important, e Domnul cu noi. Amin! Slăvit să fie numele Domnului și în Duhul Sfânt vrem să ne bucurăm astăzi. Haideți să cântăm spre slava Domnului împreună cu surorile noastre. Ele vor conduce cântarea, dar nu le susținem. De ce vă provoc? Atunci când cântă cineva, să fim prezenți la cântare. Să cântăm împreună. Dăm loc surorilor Onofrei să laude pe Domnul cu un grupaș de două cântări, după care fratele Sandu, diaconul bisericii din Castelfranco, va da un de la rugăciune și Domnul să ne binecuvânteze. Binecuvântat Dumnezeu, pentru că în dimineața aceasta suntem la părtășie cu biserica de aici și tot ceea ce facem, tot petrece aici, vrem să fie doar spre slava și gloria numele Său. Amin. Bine
Haideți să le cântăm. Aleluia! Domnul să-L binecuvinteze. Să cântăm, să participăm la cântare, că este frumos și plăcut să lăudăm numele Domnului. Domnul să-i dea. Fiți binecuvântați de Domnul, care a făcut cerurile și pământul. Amin. Mulțumim lui Dumnezeu că și în această zi suntem în casa Lui, după 10 ani de zile pentru unii, după 8 ani de zile pentru alții, după 6, 4, așa mai departe. Mulțumim lui Dumnezeu că a hotărât această zi binecuvântată. O zi de sărbătoare în care poporul lui Dumnezeu să se bucure în locul acesta și în casa lui Dumnezeu. Ca în această zi să binecuvântăm pe Domnul așa după cum am fost îndemnați și prin cântare, să lăudăm pe Domnul, pentru că El merită toată lauda și toată gloria este cu bine Lui. Chiar dacă de-a lungul acestor ani, poate că am întâmpinat unele probleme, am avut și bucurii împreună, am avut și unele suferințe împreună și unele necazuri împreună. Mulțumim lui Dumnezeu în această zi, această biserică este în casa Domnului, în locul acesta unde se cheamă Domnul, gloria Lui. Și dacă Dumnezeu ne-a purtat de grijă prin aceea, vrea să lăudăm pe El în ziua aceasta.
Am vrea să lăudăm pe Domnul pentru că El merită toată lauda și toată gloria. Amin. De ce? Pentru că Dumnezeu locuiește în mijlocul laudelor. Gloria Lui! Amin. Și mă duc cu gândul la poporul lui Israel. După ce Dumnezeu l-a binecuvântat, după ce Dumnezeu a trecut prin Marea Roșie ca și pe uscat, poporul a făcut un lucru. Știți ce a făcut? O cântat o cântare de laudă la adresa lui Dumnezeu. Și ei au spus: Domnul este tăria mea și temeiul cântărilor mele de laudă, glorie Domnului! Ei au lăudat pe Domnul pentru că Dumnezeu i-a dat biruință. Și cred că și în această zi, după 10 ani de biruință, cred că merită ca Dumnezeu să fie lăudat. Cred că și noi avem cuvinte de laudă la adresa lui Dumnezeu și vrem să lăudăm pe El în această zi. Și nu vă spuneau ei: cine este ca Tine între Dumnezeu, Doamne? Cine este ca Tine minunat, în sfințenie, bogat în fapte de laudă și făcător de minuni? Glorie Domnului! Dragii mei, aveți pentru ce să lăudați pe Domnul? Aveți pentru ce să-i mulțumiți lui Dumnezeu în această zi? Cel puțin biserica noastră cred că are pentru ce să laude pe Domnul. Și cred că și alte biserici aveți și avem pentru ce să lăudăm pe Dumnezeu. Dragii mei, aș vrea în continuare în această zi să mai facem o rugăciune. O rugăciune prin care să lăudăm pe Domnul. Poate că mergem de multe ori înaintea Lui și cerem: Doamne, ajută-ne, Doamne, dă-ne, Doamne, fă-ne. Și poate prea puțin îi mulțumim lui Dumnezeu. Poate de multe ori uităm să-i mulțumim lui Dumnezeu. Dacă ne aducem aminte de cei taci leproși, Domnul Iisus Hristos i-a vindecat pe toți. Dar unul singur s-a întors la El să-i mulțumească. Dragii mei, avea cu toți în această zi să-i mulțumim Domnului. Să lăudăm pe El. Gloria Lui! Aș vrea să mulțumesc cu această ocazie și să mă alătur și fratelui Sorin, fraților care în această zi au răspuns invitației noastre. Fraților slujitori, fraților păstori, fratelui Marius Divan, ca și păstor al Cultului Pentecostal din Italia, fratelui Gigi Munteanu, care este președintele filialei de Nord, fratele Emil Fălcușan, păstor în Verona, fratele Luciano, care a fost alături de noi, poate în unele încercări și probleme, fratelui Nicu de la Padova, și nu în ultimul rând, aș vrea să vă mulțumesc vouă, bisericii, care ați dat dovadă de seriozitate, de ascultare în toți anii aceștia și aș vrea ca Dumnezeu să vă binecuvânteze. Aș vrea ca Dumnezeu să reverse harul Său și binecuvântările Sale în continuare peste noi. Poate de multe ori unii ne-ați susținut în rugăciunile voastre și Domnul să vă binecuvânteze. Unii poate că v-ați găsit, poate pentru prima dată, locul în biserica noastră. Poate pentru prima dată Dumnezeu v-a vorbit în biserica noastră și v-ați întors la Domnul. Poate ați găsit cele mai frumoase bucurii ale vieții voastre în biserica noastră. Când ați găsit pe Domnul Iisus Hristos, când v-ați întors la El. Pentru unii poate că ne-am rugat de multe ori, trecând prin unele suferințe, prin unele necazuri ale acestei vieți și Dumnezeu ne-a ascultat și în această zi sunteți în mijlocul nostru. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Și am vrea în continuare, dragii mei, să ne ridicăm cu tăță pe picioare și să lăsăm înaintea lui Dumnezeu și la adresa lui Dumnezeu o rugăciune de laudă. Așa cum a făcut Israelul, când a spus: Dumnezeu e tăria mea. Am vrea în această zi să lăudăm pe Dumnezeu și să spunem așa cum au spus ei: cu adevărat Dumnezeu este tăria noastră, gloria Lui. Și să rugăm pe Dumnezeu în continuare să rămână cu noi. Să rămână cu noi în lucrarea aceasta, în casa Lui, pentru că aici este casa Lui Dumnezeu. Nu este casa lui fratele Sorin, nu este casa lui fratele Gigi sau lui fratele Marius Divan, nu. Dacă ar fi fost casele noastre, poate de multe erau dărâmate. Dar pentru că aici este casa lui Dumnezeu, această casă va rămâne în picioare și va merge înainte, glorie Domnului. Dragii mei, haideți să intrăm în această rugăciune și așa cum suntem cu toții, cum știm noi să lăudăm pe Domnul și să-i mulțumim Lui și să rugăm pe El ca în această zi
Și cât vom mai avea de trei pe pământul acesta, El să rămână și să fie cu noi. Glorie Domnului, amin. Putem la aceste Doamne. Ocupăm locurile prin harul Domnului. A ajuns între noi și fratele Gigi, Domnul să binecuvânteze. Mulțumim fratelui pentru că a acceptat invitația și pentru că nu era aici asta lângă eu. Domnul să te binecuvânteze, să te binecuvânteze la casa Domnului. Aș vrea ca să prezentăm prin harul lui Dumnezeu un scurt istoric al bisericii și Domnul să ne dea harul, dacă prin harul lui Dumnezeu vom mai avea acest har, să ne întâlnim și peste 10 ani. Domnul să dea binecuvântare. Dacă nu aici, să zicem cu toții, așa cum a zis Pavel, Maranatha. Domnul să ne binecuvânteze. Pentru că fiecare lucrare are un început și această biserică a avut un început și pentru că familia este celula bisericii și a societății, noi care în urmă cu 10 ani am început lucrarea aici, ne-am adunat în jurul unei familii. Sunt emoționat pentru această familie și mă refer la familia de Victor și Aurita. Scuzați-mi emoțiile, nu prea plâng eu, dar de data asta Domnul să o binecuvânteze de tot și așa. Erau tineri, ca și mulți dintre noi, în urmă cu 10 ani, dar ei au venit mai repede, în 96, în 7 au venit aici. Și la această familie au cam tras cei care au început în urmă cu 10 ani. Am o fotografie din octombrie 2000. Eram 15 în fotografia aceea. Erau mai mulți care, la întâlnirile noastre în urmă cu 10 ani. Pentru mine, data aceasta este importantă ca 10 ani, pentru că atunci când am venit, era în 3 septembrie 2000, când am venit aici, frații m-au așteptat și ne-am slujit la cina Domnului. Și frate Gigi, dacă era textul, era ceva de cina Domnului. Am venit, cum am coborât din autobuz, la ora 10, la ora 11, a fost în biserică și am slujit la cina Domnului. Domnul să ne binecuvânteze, dar în urmă cu 10 ani și frații care au plecat din localitatea Bulgăruș, județul Timiș, nu toți erau originari de acolo, s-au hotărât încă cu 2-3 ani înainte, mi-aduc aminte de fratele Sânt-Jordan Pavel și fratele Natu, m-au sunat. Și frate, Sorin a cumpărat o orgă. Ți-aduce aminte, frate Pavel? Și ei au început să laude numele Domnului, nu aveau încă o locație. A găsit fratele Leon o casă, Sânt-Jordan, o casă cu chirie și acolo au amenajat o cameră, unde pentru 4 ani de zile ne-am adunat în Besica. Domnul ne-a dat acolo binecuvântare și pentru 4 ani de zile ne-am înmulțit, dar eram nemulțumit pentru că ne înmulțeam prin adăugare. Veneau frați și noi tot ne înmulțeam, dar nu era un rog al bisericii și ne rugam Domnul, Doamne, lucrează Tu. Așa că Dumnezeu a lucrat și în anii aceia 2000, 2001, 2003 am încercat să ne integrăm în slujire și să slujim Domnului. Așa cum era, în 2001 am făcut primul tabel ca să vedem cum stăm cu lucrarea Domnului și să ne organizăm în vederea evangelizării. Am mai venit și alte probleme că nu aveam acte. Eram 26 atunci, în februarie 2001, care chemam numele Domnului acolo în Besica și Domnul ne-a dat binecuvântare că s-a adus rezolvare și cu actele. În toamna anului 2001, de aceea, dacă observați, când avem întâlniri și sărbători, fratele Luciano în prezent. În 2001 l-am întâlnit pe fratele Luciano, iar și cu fratele Victor, ne-am dus, fratele Pavel, cred că era cu noi, ne-am dus la frați și am întâlnit, am luat contact cu ei și cu frații am început o bună colaborare. Și astăzi colaborăm cu ei și Domnul să-i binecuvinteze și să binecuvinteze biserica din Belvedere.
pentru că și acolo, după aceea, din 2004 până în 2008, am folosit localul împreună cu frații. În perioada aceasta, 2000-2004, puțini slujitori veniți din țară erau ordinați. Am avut harul ca, prin slujba pe care o aveam ca diacon, să slujim Domnului împreună cu biserica. N-am slujit singur cu frații care erau aici. Mi-aduc aminte de frații Covaci care ne-au sprijinit în cântare și unde erau cu mine. Am participat la deschiderea unor biserici. Faptul a fost posibil pentru că unii din frați în 2001, care erau în zona Oderțo, Pordenone, frecventau biserica din Besica și veneau la noi și la un moment dat, frate, vrem să întemeiem acolo o biserică și au întemeiat biserica mai târziu din Pordenone. Domnul să-i binecuvinteze. Noi am slujit acolo. Apoi am slujit Domnului la deschiderea unor biserici. Atunci când și-au schimbat localul, noi am participat acolo și Domnul ne-a dat binecuvântare. Am întâlnit pe frații din Verona. Domnul să-i binecuvinteze, care sunt reprezentați prin fratele Emil la Săzeci. Harul lui Dumnezeu a fost mare pentru noi, căci în 2004, după ce am intrat într-o mai strânsă colaborare cu frații din bisericile române, noi colaboram între timp destul de bine cu bisericile italiene și străine în zona aceasta. În 2004 ne-am depus cerere de aderare la Uniunea Bisericilor Pentecostale Române din Italia, reprezentați azi prin fratele Gigi Muteanu și fratele Marius. Domnul să-i binecuvinteze. Noi ne-am bucurat atunci și frații, mi-au spus cineva care făcea parte din comitetul de atunci, zice, frate Sorin, frații au analizat cererea voastră și au făcut o constatare. Că ați fost o biserică ce v-ați indicat singuri. Într-adevăr, noi n-am avut sprijinul păstorilor, puțin din țară, nu am avut aici relații prea multe cu frățietatea, eram pe sate, dar Domnul ne-a dat harul, nu ne-am băgat în casa nimănui, nu ne-am băgat în biserica nimănui. Domnul a lucrat pentru noi și, într-adevăr, ne-am ridicat prin harul lui Dumnezeu. Nu singuri, ci cu ajutorul Duhului Sfânt. Slăvit să fie numele Domnului. Singuri au pus frații în sensul că nu ne-au sprijinit frățetatea într-un sens. Dar Domnul ne-a dat binecuvântare și apoi mulțumim Domnului că ne-am integrat și îi spuneam fratelui Marius, frate Marius, suntem așa mulți astăzi aici invitați. Nu știu mesajul să-l împărțim între noi. Dar pentru ce am ales și am invitat frații? Să dăm dovadă că-și biserica Domnului e unitare unită. Slăvit să fie numele Domnului și un lucru bun. E unită și vrem să slujim în unitate. Apoi, perioada 2004-2008 a fost perioada, pot să zic, de vârf a Harului lui Dumnezeu pentru biserică. În sensul că am avut din 2005, 2006, 2007, fratele, nu este aici fratele secretar, dar dacă țineți minte în vară, am avut și 3-4 botezuri pe an. S-au întors din cei actuali membri, care sunt mai mulți care s-au adunat, actuali membri, acum am rămas 70, 25 sunt cei care l-au primit pe Domnul în biserica din Vicența. Slăvit să fie numele Domnului. 2 din membrii comitetului actual sunt cei care l-au primit pe Domnul aici din 5. Slăvit să fie numele Domnului. Este harul lui Dumnezeu, înseamnă că n-am stat pe loc. Dumnezeu a lucrat și 2005, 2006, 2007, 2008. La numărul fraților s-au adăugat suflete. În tot acest timp, Domnul a dat binecuvântare. Și harul lui Dumnezeu a fost peste noi. Am avut harul ca în 2005, colaborând cu frații din țară, să deschidem seminarul 2005-2007 în colaborare cu Biserica din Verona și l-a susținut Biserica din Vicența. Domnul să vă binecuvinteze, să știți că ce-au fost cheltuieli pentru frații care veneau și slujeau aici ca profesori și a fost efortul din partea Bisericii și mulțumesc fraților pentru toată disponibilitatea de care ați dat dovadă. A fost harul lui Dumnezeu pentru că s-au mai început seminarii, dar nu toți le-au dus la sfârșit. Seminarul acesta a continuat și în anul următor, urmând ca să se reorganizeze învățământul teologic, dacă vreți, în Italia și Domnul să binecuvinteze. Da?
A fost harul lui Dumnezeu pentru noi să găzduim acest seminar 2005-2007, prima promoție. Apoi, de asta spun că perioada aceasta a fost o perioadă binecuvântată. Au fost botezuri în apă, dar totuși nu eram satisfăcuți de un lucru. Doamne, revarsă Duhul Tău cel Sfânt peste noi. Acum era o problemă de local. Acolo unde eram cu frații la Belvedere, nu puteam să ținem stăruinți acasă, nu puteam. În cele din urmă a fost posibilitate la casa fratelui David Covaci. Acolo a fost amenajat un loc unde s-a făcut stăruințe. Am avut frați invitați din țară și mi-aduc aminte că la stăruințe era fratele păstor din țară, Cornel, care ne-a sprijinit în rugăciune. Țună, fratele Cornel Țună, și au fost botezate câteva suflete atunci. Nu mai am aminte exact, nu vreau să spun un număr greșit, a fost botezat cu Duhul Sfânt. Ne-a adus bucurie. Am zis, Doamne, îți mulțumesc că într-adevăr acum se vede că biserica e încheiată. S-au adăugat oameni, vedem că Duhul Sfânt își face lucrare. Slăvit să fie numele Domnului. Apoi, din nevoia ca biserica să propășească în anii aceștia următori, din 2008 am găsit acest local și prin harul lui Dumnezeu, Dumnezeu ne-a binecuvântat. Chiar dacă toate lucrurile acestea vi le-am spus ca un har deosebit din partea Domnului, să privim cu bucurie și când trecem prin diferite încercări. 2009 a fost pentru biserică o vreme de încercare. Dar îi mulțumim lui Dumnezeu căci supraviețuim, pentru că la cârma corăbiei care se numește Biserica Domnului nu este fratele Sorin și nu este fratele Sandu, ci este Domnul. Slăvit să fie numele Domnului. Și atunci se dovedește cârmaciul cât este de dibaci, spunea un frate, atunci când este furtună se dovedește și Domnul își conduce lucrarea și prin harul lui Dumnezeu, chiar dacă la începutul anului 2009 numărul membrilor bisericii era de 95, 12 din acești 95 de membri au plecat în țară, nu că nu ne-a apăsat de ei, s-au dus în țară, a fost alegerea lor, o familie a plecat în Belgia, o altă parte din frații din biserică au hotărât să se răspândească în alte biserici și am rămas cei care am rămas și în 2010 Domnul ne-a dat binecuvântarea ca tot în jur de 70 de membri să ne punem înaintea lui Dumnezeu cu post și rugăciune. Anul acesta a fost o experiență deosebită pentru biserica din Castelfranco, începând cu post și rugăciune de 40 de zile binecuvântate de Dumnezeu și prima jumătate a acestui an 14 suflete au fost botezate în Duhul Sfânt prin harul lui Dumnezeu și 5 suflete au fost botezate în apă. Prin harul lui Dumnezeu, slăvit să fie numele Domnului, și nu este altceva decât o minune din partea lui Dumnezeu, pentru că atunci când noi ne-am propus să facem lucrul acesta, să stăm înaintea lui Dumnezeu în post și rugăciune, nu știam cu cine o să facem botez în apă, dar, fraților, facem un botez anul acesta, dar am făcut 2 până în jumătatea anului. Slăvit să fie numele Domnului și la ora actuală avem cerere de botez să mai facem unul până la sfârșitul anului. De ce? Pentru că Duhul Domnului ne cercetează. Slăvit să fie numele Domnului. Frați și surori, nu am dat nume, să nu se supere cineva. Am pregătit aici o listă să spun frații cu tare ne-au făcut. Dar Duhul Domnului mi-a pus pe inimă, fraților, să vă spun ce a făcut Domnul. Slăvit să fie numele Domnului. E foarte important. Este o listă întreagă. Am aici, dar am vrut să o pun și pe o listă și pot să vă pun și la fratele secretar. Zic, bă, aia o afișăm acolo și o punem la intrare în biserică cu titlul de Știați că biserica din Castelfranco, Dumnezeu ce a lucrat cu noi, nu vrem să ne lăudăm. Domnul a lucrat. Slăvit să fie numele Domnului. Domnul a făcut și este minunat înaintea ochilor noștri acest lucru. Slăvit să fie numele Domnului. Frați și surori, noi am mulțumit anticipat Domnului. S-a făcut înainte rugăciunea de mulțumire și de laudă la adresa numelui lui Dumnezeu. Aș vrea ca să îi mulțumim din toată inima Domnului și să spunem cu toții în cor: lăudat să fie Domnul! Amin! Amin? Haideți! Lăudat să fie Domnul! Amin! Domnul să ne binecuvinteze și pentru că vrem să lăudăm cu toții numele Domnului.
Domnul să ne dea binecuvântare și vă mulțumesc în numele Domnului frați și surori, cei care ați slujit și slujim Domnului, Domnul să vă binecuvinteze în continuare să slujim. Dacă unii, așa cum spunea fratele Sandu, avem 10 ani, alții 8 ani, alții 7 ani, 5 ani, alții mai puțin. Este Harul lui Dumnezeu, căci cu toții vrem să slujim Domnului și Domnul să ne dea harul să... Și vreau ca să dau loc fratelui Marius, Ivanu să laude pe Domnul, cu un grupaj de 2 cântări și Domnul să dea binecuvântare. Prin această cântare să medităm în cântările care le ascultăm, să medităm la Harul lui Dumnezeu și în inima noastră să fie acest strigăt de biruință. Lăudați să fie Domnul. Amin. Să locuiesc, o Doamne, în templul Tău ce sfânt. N-am găsit în lumea toată loc mai sfânt și mai frumos ca cel în care, Tată, te cobor aici jos. Să privesc și să mă satur, Doamne, splendoarea Ta, nu-i mai mare fericire, lumea să îmi poartă. Să primesc și să mă satur, Doamne, splendoarea Ta, nu-i mai mare fericire, lumea să îmi poartă. Am găsit în lumea toată loc mai sfânt și mai frumos ca cel în care, Tată, te cobor aici jos. Să privesc și să mă satur, Doamne, de splendoarea Ta, nu-i mai mare fericire, lumea să poartă. Qui nel mondo non trovi la felicità, Gesù solo regalartela potrà. Se riapri il tuo cuore pieno di sincerità, con dolcezza ed amore, la tua vita cambierà e per sempre la sua gioia e la sua felicità porteranno nella gloria il tuo cuore in eternità. E per sempre la sua gioia e la sua felicità porteranno nella gloria il tuo cuore in eternità.
sai. Hai promesso che ritornerai e adesso aspetto più che mai che arrivi il giorno del tuo grande ritorno e il cielo ci porterai. Quando penso all'immensità dell'amore e la tua bontà, io che non sono degno del tuo santo regno, mi aspetto con umiltà. Ritornerai ancora un giorno e ritornerai, forse un altro, ma ritornerai, porterò nel cuore il tuo amore, mi aspetto e non lo sai. Ritornerai ancora un giorno e ritornerai, forse un altro, ma ritornerai, porterò nel cuore il tuo amore, mi aspetto e non lo sai. Ogni giorno sto pensando a te e contemplo la tua immagine, quanta nostalgia per portarmi via, Gesù, in cielo da te. Non potrei dimenticare mai il fatto che un giorno tornerai. Poco tempo resta alla grande festa, così vicina ormai. Ritornerai ancora un giorno e ritornerai, forse un altro, ma ritornerai, porterò nel cuore il tuo amore, mi aspetto e tu lo sai.
Alături de minunată cântare corului, să zicem și noi, slăvit să fie Domnul. Această zi de sărbătoare pentru Biserica din Loc, ne-am alăturat și noi de la Padova, alături de această mare binecuvântare care Dumnezeu a răzit-o pentru Biserica de aici. Au trecut 10 ani în care Dumnezeu a purtat de grijă Bisericii, pentru aceasta dăm slavă lui Dumnezeu. Dar mai mult dumneavoastră de aici, noi alături de dumneavoastră, să-L binecuvântăm pe Domnul, că ceea ce face Dumnezeu mâna omului nu poate face. Dar când își deschide mâna și Dumnezeu o deschide, satură tot ce are viață. Această biserică, prin Harul lui Dumnezeu, au trecut 10 ani, că frații au amintit aici, lupte, bucurii, înfrângeri, bătălii spirituale, dar ceea ce este important pe cei ce au înțeles să rămână la dispoziția lui Dumnezeu, se găsesc împreună să sărbătorească acești 10 ani și doresc să sărbătoriți mulți alții prin Harul lui Dumnezeu și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Câteva gânduri vă aduc din partea Bisericii din Padova, din partea Bisericii de acolo și a mea personal. Frați și surori, ca să rămână în picioare lucrarea lui Dumnezeu, nu sunt chemați numai slujitorii pe care dumneavoastră îi vedeți, că adesea sunt aici și nelipsiți de la casa lui Dumnezeu, ca să dăinuiască lucrarea lui Dumnezeu. Toți împreună suntem chemați să facem partea noastră și să ne întrebăm în această zi, oare ce fac eu pentru lucrarea lui Dumnezeu? Și doresc să găsim un răspuns în această zi. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Toți suntem chemați să lucrăm
în via lui Dumnezeu și în biserică, ca și niște mădulare vii și nici de cum ca și niște mădulare moarte. Și doresc ca în locul acesta toți să avem ceva de făcut în via lui Dumnezeu și cred că toți avem o parte a noastră. Și dacă nu ați înțeles și probabil o puneți întrebarea, eu n-am nicio slujbă, vă spun eu astăzi în această zi că puteți să postiți, puteți să vă rugați în fiecare zi și în fiecare rugăciune. Doamne, dă biruință bisericii și fă-ți numele de slavă în mijlocul ei. Puteți să faceți această slujbă care este de mare preț în ochii lui Dumnezeu. Frați și surori, câteva lucruri. Să ne luptăm din toată inima noastră ca asupra lucrării lui Dumnezeu și a bisericii să nu se aducă nicio hulă, ci mai degrabă să se aducă slavă la adresa lui Dumnezeu. Fie binecuvântat numele Domnului. Acestea suntem chemați toți să nu se aducă hulă asupra lucrării lui Dumnezeu, ci slavă și mulțumire la adresa lui Dumnezeu. Un lucru care trebuie să facem și care ajută lucrării lui Dumnezeu și dă propășire, cuvântul lui Dumnezeu, în Coloseni, capitolul 3, cu versetul 9, spune: nu vă mințiți unii pe alții. Nu știu de ce Duhul lui Dumnezeu mă îndeamnă să vă spun lucrul acesta, dar haideți să trăim în adevăr, frați și surori. Haideți să ne spunem adevărul unii altora. Haideți să trăim în adevărul acesta care este Hristos Domnul și să ne spunem unii altora adevărul care este de mare preț în ochii lui Dumnezeu. Vedeți dumneavoastră, dacă noi ne-am spune adevărul în ceea ce privește lucrarea lui Dumnezeu, am avea mult mai multă propășire. Dar adevărul acesta de multe ori este înlocuit cu minciună, este înlocuit cu minciuna de rezervă sau cu neadevăr. Să ne spunem adevărul și mai presus în Biserica lui Dumnezeu, să trăim în adevăr Dumnezeu, să ne întărească la lucrul acesta. Biserica ar fi roditoare, biserica ar propăși mai mult și fiecare ar trebui, măcar un membru în fiecare an, un ucenic, să-l aducem pe calea Domnului. Credeți că ar trebui să facem lucrul acesta? Amin. Credeți? Amin. Au trecut 10. Să ne întrebăm în această zi, în 10 ani, câți ucenici am adus pe calea Domnului? Câți am întors la Domnul în adevăr? Aceasta să ne fie întrebarea în această zi. Și dacă nu, se spui, Doamne, de astăzi îmi iau o hotărâre nouă, vreau să am măcar un suflet la Tine, vreau să-l aduc la adevăr. Doriți lucrul acesta? Dumnezeu să ne binecuvinteze. Apoi, 3 lucruri vreau să vi le spun și închei cu aceasta. Frați și surori, să luptăm în mijlocul Bisericii lui Dumnezeu și să facem ceea ce ține de noi și să nu ne intereseze ceea ce nu ține de noi. Să facem ceea ce este bine ca lucrarea lui Dumnezeu să propășească, să înainteze și nici de cum să oprească. Adevărul mai mult ca orice să se răspândească în Biserica lui Dumnezeu și noi să trăim în el. Să zidim în lucrarea lui Dumnezeu, să zidim în mijlocul poporului lui Dumnezeu. În 1 Corinteni, capitolul 3, de la versetul 10 la versetul 15, câteva gânduri, 3 lucruri. În versetul 10 spune așa, am să citesc ultima parte a versetului: dar fiecare să ia bine seama cum clădește deasupra. Și tu și eu suntem chemați în Biserica lui Dumnezeu să clădim pe ea. Nu să facă celălalt, nu să facă ăsta-lalt, nu să facă cine o vrea și cine o putea. Eu și tu suntem chemați să clădim pe temelia care a pus-o Hristos Domnul, care este Biserica cea vie, și noi să ne luptăm pentru lucrul acesta, să clădim deasupra. Apoi, în versetul 13, ne atenționează cuvântul lui Dumnezeu. În versetul 13, lucrarea fiecăruia va fi dată pe față. Ziua Domnului o face cunoscută, că se va descoperi în foc și focul va dovedi cum este lucrarea fiecăruia. Fiecare, dacă face ceva în lucrarea lui Dumnezeu, să bage bine de seamă cum clădește deasupra, pentru că lucrarea fiecăruia va fi dată pe față. Se fac multe lucruri cu minciună, multe lucruri în neadevăr și pe ascuns, dar să știți, frați și surori, nimeni nu să nu se înșele, pentru că acest adevăr într-o zi va veni la iveală, acest neadevăr se va descoperi și dacă nu aici pe pământ, să știți că va veni o zi în care Dumnezeu ne va spune: așa ai zidit, nu cum credeai tu că ai zidit. Și mă rog Domnului lucrarea fiecăruia să fie din aur curat, să zidim pietre vii în Biserica lui Dumnezeu, la temelia, pe baza temeliei care este Hristos. Și apoi, în versetul 14, dacă lucrarea zidită de cineva pe temelia aceea rămâne în picioare, el va primi o
o răsplată. Frați și surori, ne așteaptă o răsplată mare, dar să nu zidim ca și cum ar trebui să fim răsplătiți, să nu zidim ca și cum trebuie să fim lăudați, să nu zidim că cineva trebuie să ne dea ceva, să zidim și dacă Dumnezeu va vrea și cred că ne va răsplăti în ziua aceea când va veni, slăvit să fie numele Domnului. Îl așteptăm pe Domnul să vină și credem că El va reveni. Și când El va veni, lucrarea fiecăruia și răsplata fiecare și-o va primi. Mă rog Domnului, dar atunci când ne vom înfățișa înaintea Lui, să primim o răsplată bună și Domnul să ne spună, vino slugă bună și credincioasă, de intră în bucuria stăpânului tău. Vă dorim multă binecuvântare din partea lui Dumnezeu, propășire și locul acesta să fie un loc al nașterii din nou, în care oamenii să-L primească pe Dumnezeu. Dar tu și eu suntem chemați să trăim în adevăr, să zidim, să luăm seama cum zidim și să nu aducem bulă la adresa lucrării lui Dumnezeu, ci laudă la adresa Dumnezeului nostru care este viu în vecii vecilor. Dumnezeu să vă binecuvânteze și pe noi toți și dacă nu ne vom mai vedea pe pământul acesta, să ne întâlnim în gloria cerească unde ne așteaptă o mare răsplătire. Amin. Amin. Yeah.
împlinește tot ce-a zis. Credincios e Iisus Hristos, împlinește ce-a promis. Credincios e Iisus Hristos, împlinește tot ce-a zis. Ești mărit în mare înverșunare, când nu înțelegi de ce s-a întâmplat. Când bine vezi un prejur de o scăpare, să știi că Dumnezeu nu te-a uitat. Credincios e Iisus Hristos, împlinește ce-a promis. Credincios e Iisus Hristos, împlinește tot ce-a zis. Credincios e Iisus Hristos, împlinește ce-a promis. Credincios e Iisus Hristos, împlinește tot ce-a zis. Eterul este, nu te părăsește, tot e spus să nu te nici când. Ești sărat în brațul lui Iacov, ai înțeles al lui. Credincios e Iisus Hristos, împlinește ce-a promis. Credincios e Iisus Hristos, împlinește tot ce-a zis. Credincios e Iisus Hristos, împlinește ce-a promis. Credincios e Iisus Hristos, împlinește tot ce-a zis. Credincios, credincios, credincios e Iisus. Bene, pace a tutti, tanti cari saluti. Ho chiesto di poter dare a voi solamente un saluto. Sono tanti fratelli che hanno tante cose da dire nella vostra lingua, anche e poi soprattutto così tutto può essere compreso meglio. Conoscono i miei punti deboli e sanno la mia difficoltà di rimanere fermi sul posto. Ho lasciato la giacca lì per essere un po' solidale con tanti fratelli che sono solamente in camicia e così. Sono con voi e voi con me. E noi tutti siamo insieme a colui che è in mezzo a noi. Oggi sono 10 anni da che ho iniziato un'opera particolare in Italia e particolarmente attraverso di voi, con noi, ma soprattutto con l'aiuto del Signore. Possiamo dire un anniversario speciale, molto speciale. Il fratello Solin ha iniziato ciò che abbiamo sentito tutti dicendo c'è stato un inizio, ha usato questa parola e questa parola è ancora un eco dentro il mio orecchio, perché per tante cose, possiamo dire per tutte le cose c'è un inizio, ma nelle cose del Signore c'è una fine eterna. C'è un momento in cui anche questo inizio, attraverso 1000 fatiche portato avanti, alla fine arriverà a quella che è una conclusione eterna e di gloria. E così oggi è un motivo grande, mi sento onorato, mi sento felice di essere in mezzo a voi
e dire grazie a Dio insieme, perché quel giorno, in quel tempo, in quegli anni, magari in una maniera che nemmeno mi rendevo conto, insieme a voi, come tanti di voi, Dio ha iniziato un'opera nella nostra vita. Dio ha iniziato qualcosa di speciale. Dio ha iniziato un'opera nella storia di tutti noi e attraverso di noi. Vorrei darvi alcuni consigli, se permettete, toccare alcuni punti brevemente, proprio perché i saluti poi alla fine rimangono tali. Non è una predicazione la mia. La mia vuole essere solo un incoraggiamento, un'esortazione a continuare quest'opera che Dio ha iniziato nella nostra vita e che porterà sicuramente avanti fino a che non sarà compiuta. Sicché è un privilegio, è un onore per essere chiamati da Dio, è un grande onore. Non c'è missione più importante, più preziosa che quella che Dio ci ha affidato, l'essere stati chiamati a contribuire in qualche maniera, in qualche modo, magari quando anche nessuno se ne accorga, pure quell'opera svolta nell'umiltà, di nascosto, però vissuta nello spirito, è qualcosa che permette a Dio di portare avanti il suo progetto nella tua vita e nella vita di tanti altri che tu non conosci. Fra di noi ci sono molti bambini. 10 anni fa non c'erano di questi bambini nessuno. Molti di noi erano bambini ed oggi sono uomini fatti, maturi. Sicché c'è una moltiplicazione, c'è una crescita numerica, fisiologica, ma c'è anche una crescita che deve essere propriamente spirituale del corpo di Cristo, compiuta direttamente dallo Spirito di Dio nella nostra vita. Così anche la qualità, un traguardo alto, importante, è quello che Dio pone davanti a tutti noi, a tutti voi, quello di crescere insieme fino a che questa maturità non sarà compiuta, fino a che questa sua Chiesa non sarà completa. E non mi riferisco solo a questo gregge, che è moltiplicato, che è figliato, che è cresciuto in statura, in numero, in qualità. Il 2009, ho sentito, è stato un anno particolare, ogni anno ha le sue caratteristiche, e il 2009 è stato un anno un po' difficile e capisco cosa avete provato. So bene per esperienza cosa significa passare certi anni, certe stagioni, certe prove. Ma guardate in alto, siate incoraggiati da chi vi è rimasto al fianco, da chi è rimasto fedele al Signore, da chi continua a crescere, a guardare al cielo e dire la mia patria è lassù. Così siate incoraggiati dal di fuori, attraverso quanti ancora vi circondano, ma anche dal di dentro, attraverso quella potente unzione e quelle sante carezze che il Signore, toccandoci, ci permette di godere. Crescete e moltiplicate, rimanga ora ancora questo nel vostro cuore, continuate in questa santa ambizione del crescere e del moltiplicare, prodigatevi, non delegate ad altri quello che Dio ha delegato a voi. Ognuno di voi, ognuno di noi ha un dono, e se noi non lo spiniamo, se noi non lo mettiamo a disposizione, se noi non lo spendiamo per l'opera del Signore, a che serve questo dono? Sicché donatevi e donate l'uno all'altro e al mondo quanto il Signore vi ha dato, quanto il Signore vi ha permesso. Un altro punto, e con questo poi vado verso quello che è la conclusione. L'Italia, nonostante sia una nazione, per così dire, dal punto di vista religiosa, cattolica, cristiana, vediamo che poi non lo è così come dovrebbe essere. E Dio ha provveduto a questa carenza, a questa mancanza. Io almeno penso questo, mandando dal di fuori molti perché qui rendessero questo territorio, questo ambiente, questa realtà dove noi viviamo da sempre un po' più santa, un po' più di qualità, un po' più sua. Ecco perché siete qui. Non solamente perché nelle vostre terre mancava un po' di lavoro, non perché il desiderio di un'avventura, non perché un qualcosa di diverso da sperimentare, da conoscere, ma perché qui Dio vi ha voluti e vi ha piantati, magari per un po', perché qui crescendo
cresciate verso quella che è la statura e portiate quel frutto che Dio si aspetta da tutti noi, da tutti voi. Grazie a Dio perché siamo insieme, grazie a Dio perché ci ha permesso di essere a fianco in momenti difficili, in momenti particolari, ma grazie a Dio per quello che ci riserverà ancora più avanti da vivere insieme, anche se attraverso prove e difficoltà di ogni genere, che importa. Consoliamoci gli uni gli altri guardando a quel meraviglioso traguardo che Dio ci ha posto davanti. Per quanto riguarda la predica, mi impegno a venire un'altra volta anche con un tema particolare che sto preparando per voi, che sento nel mio cuore, perché possiate, voglio solamente incuriosirvi mettendo davanti a voi questo: c'è un grande mostro che circola in giro e va guardato in faccia, va conosciuto non perché con lui vogliamo fare esperienze, ma perché da lui vogliamo difenderci e vivere delle esperienze più gloriose con il Signore nello spirito nostro. Così nelle prossime occasioni, a Dio piacendo, ci organizzeremo perché questo così definito mostro, che a volte non vediamo, non possiamo distinguere perché manchiamo di conoscenza, di rivelazione, di sensibilità, possa essere guardato negli occhi e da questo mostro difenderci. Nell'attesa guardiamo negli occhi Gesù, guardiamoci negli occhi fra di noi e guardiamoci dentro e stimoliamoci a vicenda, perché fra qualche anno possiamo dire: non solo io c'ero quando ho iniziato, ma io ci sono stato per sempre e sarò fino all'ultimo fedele all'impegno che Dio mi ha chiamato a vivere insieme ad altri. Così fra qualche tempo qui vedremo cambiare le date, ma guardandoci intorno potremo dire: io c'ero e ci sono ancora. Io c'ero e ci sono ancora. Dio vi benedica. Nessuno
să o primesc cu drag, în sfârșit mâna nervarea merg acasă. Loc unde noapte lui, loc unde slava lui, locul pe care l-am visat. Cei dragi mă așteaptă în prag, dar fața lui întâi am să o primesc cu drag, în sfârșit mă ia nervarea, merg acasă. În sfârșit mă ia nervarea, merg Ești un dulce, dulce în cerul, un plin de încercări, dar curând va fi strigarea ce va umple neanunțări. Bucuria va cuprinde universul așteptând. Hristos Sion, Țara Sfântă, noi vom zbura toți cântând. Tu ești fericit, Domnul slave, pentru lupta ce s-a dat. Omenirea se închină, de la moarte i-a salvat. Ești un dulce, dulce în cerul, unde veșnic vom cânta. Nu va fi acolo noapte, vom vedea doar fața sa. Sărbătoarea va începe lângă marele stăpân. Hristos Sion, Țara Sfântă, noi vom zbura toți cântând. Tu ești fericit, Domnul slave, pentru lupta ce s-a dat. Omenirea se închină, de la moarte ne-a salvat. Sunt El, sunt El, sunt El, Domn atotputernic. Sunt El, sunt El, sunt El, Dumnezeu. Aleluia, aleluia, aleluia. Ești un dulce, dulce în cerul, un drum plin de încercări, dar curând va fi strigarea ce va umple neanunțări. Bucuria va cuprinde universul așteptând. Hristos Sion, Țara Sfântă, noi vom zbura toți cântând. Hristos Sion, Țara Sfântă, noi vom zbura toți cântând. Noi vom zbura Slăvit să fie Domnul! Amin. Spunea psalmistul, cei ce iubesc mântuirea ta
să zică fără încetare, preamărit să fie Domnul. Amin. În această zi de sărbătoare pentru Biserica din Castelfranco, este o zi de aducere aminte a evenimentelor care s-au scurs și, de fapt, voi ați scris istoria acestei biserici și zic Dumnezeu să vă binecuvinteze. Ceea ce trebuie noi să rămânem la această sărbătoare și în câteva cuvinte vreau să vă amintesc care este datoria noastră, așa cum s-a citit în Psalmul 103. Binecuvintează suflete al meu pe Domnul și nu uita. Ceea ce trebuie să înlocuim acolo este să le aducem aminte întotdeauna de toate binecuvântările pe care Dumnezeu ni le-a dăruit. Domnul să ne ajute! Amin. Este mai ușor să-ți aduci aminte de toate binecuvântările, dar aș vrea să ne aducem aminte de toate lucrurile prin care Dumnezeu ne-a călăuzit, Dumnezeu ne-a păzit și Dumnezeu a fost alături de noi. De aceea, în această dimineață, la această sărbătoare, aș vrea să rămâneți cu gândul acesta, să ne aducem aminte în fiecare zi, nu din 10 în 10 ani. S-ar putea să Biserica din Verona a sărbătorit anul trecut acest eveniment istoric care a avut loc în Biserica din Verona și mă bucur că și astăzi sunt prezent la acest eveniment al Bisericii din Castelfranco prin faptul că înălțăm numele Lui Dumnezeu și facem de cunoscut tăria brațului Său, slăvită pe numele Lui Dumnezeu. Dar ceea ce mi se cere mie și ce se cere ție, iubitul meu, ascultător, este să-ți aduci aminte de Domnul în fiecare zi. Haideți să ne luăm un angajament și în fiecare seară, când ne culcăm, să ne aducem aminte de purtarea de grijă pe care a avut-o Dumnezeu față de noi. Ca să nu amânăm să spunem, ne aducem aminte duminică, ne aducem aminte peste 2 luni când mai venim la adunare, ci în fiecare zi să ne aducem aminte. Poporul lui Israel, după ce a trecut Iordanul, Dumnezeu a trimis o poruncă pentru poporul Israel și a spus lui Iosua, ia-ți 12 bărbați, care acești bărbați să meargă și să ridice câte o piatră de acolo, din râul Iordan, și să o aducă și în locul în care veți poposi aceste pietre să fie o aducere aminte a ceea ce a făcut Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui Dumnezeu. Așa a făcut Iosua. A luat 12 bărbați, i-a adus acolo și le-a spus, mergeți, ridicați o piatră. Și la locul la Gilgal, el a ridicat aceste pietre și au rămas acolo pentru ca ele să fie o amintire pentru copiii lor, pentru cei care vor întreba de ce sunt aceste pietre. Și să spună Dumnezeu, a secat apele Iordanului și noi am putut trece prin Iordan ca pe uscat, pentru că Dumnezeu a fost de partea noastră. Și mă bucur în această zi că și Biserica din Castelfranco, număr de 70, ați vrea să fiți 70 de pietre vii, care să locuiască îndurarea lui Dumnezeu, dragostea lui Dumnezeu și pe care voi să o faceți de cunoscut oamenilor și să spuneți, Dumnezeu ne-a adus până aici. Și dacă copiii voștri și dacă alții vă vor întreba, de ce în fiecare zi aduceți aminte lui Dumnezeu de bunătatea Lui? Este că și El ne poartă de grijă în fiecare zi. De aceea, iubită Biserică din Castelfranco, vreau să vă încredințez în brațul Domnului. Vreau să citesc câteva cuvinte din Deuteronom, capitolul 4, care să vă îndemne la această lucrare și să nu uitați. Și în fiecare zi să vă aduceți aminte și voi încheia cu versetul din Faptele Apostolilor, capitolul 9, cu versetul 31. Și în Iosua, în Deuteronom, chiar în Iosua această lucrare este amintită, dar aș vrea să citesc câteva cuvinte din Deuteronom, capitolul 4. Acum, Israele, ascultă legile și poruncile pe care vă învăț să le păziți. Împliniți-le pentru ca să trăiți și să intrați în stăpânirea țării pe care o dă Domnul Dumnezeul părinților voștri.
Iar voi care v-ați alipit de Domnul, Dumnezeul vostru, sunteți toți vii. Iată, v-am învățat legi și porunci, cum mi-a poruncit Domnul Dumnezeul meu, ca să le împliniți în țara pe care o veți lua în stăpânire. Să le păziți și să le împliniți, căci aceasta va fi înțelepciunea și priceperea voastră înaintea poporilor care vor auzi, vorbindu-se de toate aceste legi și vor zice: acest neam mare este un popor cu totul înțelept și priceput. Care este în adevăr neamul acela așa de mare, încât să fie avut pe Dumnezeii lui așa de aproape, cum avem noi pe Domnul Dumnezeul nostru, ori de câte ori îl chemăm? Și care este neamul acela așa de mare, încât să aibă legi și porunci așa de drepte, cum este toată legea aceasta pe care vă pun astăzi înainte? Numai ia seama asupra ta și veghează cu luarea minte asupra sufletului tău în toate zilele vieții tale, ca nu cumva să uiți lucrările pe care ți le-a văzut ochii și să-ți iasă din inimă. Fă-le cunoscut copiilor tăi și copiilor tăi. Adu-ți aminte de ziua când te-ai înfățișat înaintea Domnului, Dumnezeului tău la Horeb, când Domnul mi-a zis: strânge poporul la mine, căci vreau să-l fac să audă cuvintele mele, ca să învețe să se teamă de mine tot timpul cât vor trăi pe pământ și să învețe și pe copiii lor să le păzească. Amin. Iar în Faptele Apostolilor, capitolul 9, citesc versetul acesta cu versetul 31, în care spune: Biserica lui Dumnezeu din Castelfranco, vreau să parafrazez cuvântul acesta, și în care spune: se bucura de pace în tot ținutul Iudeii, Galilei și Samare. Și pot să spun că aș vrea și doresc acest lucru, ca biserica din Castelfranco să se bucure de pace în tot ținutul de prin prejur și să umble în frica Domnului și cu ajutorul Duhului Sfânt să se înmulțească. Amin. Domnul să vă binecuvinteze pe toți. Amin. Toți în numele Domnului pentru îndemnurile pe care le primim și zic ca Domnul să ne facă dornici de a primi cu bucurie cuvântul lui Dumnezeu, care ne zidește, sufletește și credința noastră se întărește. Domnul să ne binecuvinteze. Să nu uităm harul pe care Dumnezeu, și vedeți că totdeauna când îți aduci aminte de anumite situații prin care ai trecut, chiar dificultăți, te îmbărbătezi, având în vedere perspectiva faptului că din nou Cel care te-a ajutat altă dată va fi sprijinul tău. Și ăsta e Dumnezeu. Slăvit să fie numele Domnului. Dacă astăzi, prin harul Domnului, putem să avem mesajul acesta al Duhului Sfânt, să nu uiți, să ne aducem totdeauna aminte de harul pe care îl dă Dumnezeu bisericii și sufletelor noastre și vieții noastre. Aș vrea ca să ne ridicăm pe picioare și împreună cu toții să lăudăm pe Domnul dintr-o cântare. Vom cânta spre slava Domnului și în acest timp vom sluji Domnului cu darurile noastre de bunăvoie. De această dată, ceea ce strângem astăzi va folosi, fraților, de drum fratele Aurelon Otrei, tatăl fetelor care cântă spre slava lui Dumnezeu astăzi pentru noi. Au avut o dificultate și noi vrem să-i sprijinim în ce privește transportul, mașina lor, dar Domnul le-a binecuvântat. Slăvit să fie numele Domnului. Frați și sorori, ori de câte ori copiii lui Dumnezeu vor și se înfățișează înaintea lui Dumnezeu, să-L laude pe Domnul, să facă un lucru spre slava lui Dumnezeu. Așa cum cei care au fost duminică, nu lipsește cineva. Și El vine. Și El vine, îl îngăduie Dumnezeu. Vine și El, fie să părască pe cineva, fie să-și facă și El lucrările Lui. Ori de câte ori Fiul lui Dumnezeu se întâlnesc, vine și El. Dar Domnul ne dă biruință, slăvit să fie în numele Domnului, pentru că El a biruit. A biruit pe diavol, a biruit pe satana și noi în numele Lui Iisus Hristos suntem mai mult decât biruitori. Domnul să ne dea binecuvântare. Când vrem să facem o lucrare spre slava lui Dumnezeu, El este împotrivă, dar este biruit. Este biruit. Capul este zdrobit prin jertfa lui Iisus Hristos. Și noi suntem biruitori prin Iisus.
Slăvit să fie numele Domnului. Acolo la cruce la Golgota, pentru noi și în locul nostru, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, a adus biruință asupra păcatului, asupra morții și a dat viață în numele Lui. Domnul să ne binecuvânteze, să credem toți cei care suntem astăzi prezenți aici, să credem în Iisus Hristos și să avem viața veșnică. Viața veșnică este aceasta, să te cunoască, spunea Domnul Iisus Hristos, pe tine singurul Dumnezeu adevărat și pe Iisus Hristos care l-ai trimis tu. Astăzi eu îl rog pe Duhul Sfânt ca să ți-l facă de cunoscut pe Domnul Iisus Hristos, care e Domnul Domnilor, Împăratul Împăraților. El este capul bisericii. Biserica nu este a mea, nu este a ta, nu este a niciuna dintre noi, este a lui Hristos câștigat în jertfa Lui. Slăvit să fie numele Lui. Pentru aceasta vrem să-L lăudăm și să-L slăvim. Domnul să fie lăudat între noi. Amin. Slujim Domnului cu darele noastre de bunăvoie, dar care vor folosi pentru transportul fraților. Domnul să ne ajute să sprijinim lucrarea aceasta. Apoi, zic ca Domnul să binecuvinteze din nou după cântarea aceasta comună pe fetele, surorile Onofrei care vor cânta din nou spre slava Domnului, vor cânta o cântare și după cântarea surorilor Onofrei vom asculta cuvântul Domnului, mesajul cuvântului Dumnezeu adus nou astăzi. Sub ungerea Duhului Sfânt ne rugăm pentru aceasta prin fratele păstor Gigi Munteanu. Domnul să-l binecuvânteze. Amin. Ne rugăm Domnului Duhul nostru pentru ca mesajul cuvântului lui Dumnezeu să găsească ogorul bun, sămânța bună a cuvântului Dumnezeu să aducă rod în viața noastră. Amin. Cântăm spre